degeaba asta e că bugetar. Sunt de 10 ani căsătorit cu mami Tănțica și când credeam că fericirea noastră capătă un sens măcar giratoriu, m-a lovit ghinionul. Asta e viața. Când ești cel mai fericit și te pătrunge cupidonul, vine și ghinionul de unde iese și versul. Se strică ea, ființa umană care are sânge și neuroni în corpul lui. Dar mi-e o mașină. Asta e. S-a întâmplat. Am avut un accident stupid. Probabil mi se înțepenește și gura. Probabil blestemele. Dar îmi revin eu și ajung în lecriu și îl las ca pe Steve Ioan. Asta e. S-a terminat cu fericirea mea. O să-i spun Tănțică-i tot. Pentru că eu nu o mint pe Tănțica decât cel mult odată la 2 zile. Și dacă s-a întâmplat, s-a întâmplat. Mai bine rupe o bucată din mine și îmi pică și părul care îl mai am, decât să-mi mint familia care e însăși mami. O să aștept smerit și credincios și o să-i spun tot. Au! Doamne, ce de nenorociți, fetele săraci! Costele, tu ești. Eu sunt mami, dar te rog să nu te emoționezi, că știi că ești emotivă și ai probleme și cu coroidul. Costele, Da. ești puțin din ipsos să văd cu ce-a mai rămas din tine. Dar liniștește-te, mami, că nu s-a întâmplat nimic. Sunt sincer ca și noi. Lasă asta! Unde e mașina? Mami. Mașina noastră? Dar de ce ții tu la mine? Nu vezi că s-a aproape convalescent? Păi nu țip! Nu țip! Dar cu piesa asta de schimb ce e la tine în mână? Care piesă de schimb? Volanul! Că doar nu vrei să-mi spui că a făcut roșu în gândul claxonului. Băi, Tănțico, cum îți permiți tu să vorbești așa cu mine? Cu asta? Aha. Păi, stai să-ți spun, mami, ce s-a întâmplat. Am venit la spital să-mi fac niște analize, că vezi cum arăt, și mi-a zis portarul din curtea spitalului: tovarășul, da, luați volanul, vă rog, când lăsați mașina în curte la noi, că la noi se fură volanele mai mult decât ștergătoarele. Ce să fac? L-am demontat și l-am luat cu mine, da? Costele, dacă tu, mămică, nu te-ai lovit cumva și la memorie în timpul accidentului, spune mai repede ce ai făcut cu mașina, că acum moare unul dintre noi și rămân văduva. Dar nu se întâmplă, mami, nimic! Eu nu plec de aici până nu aflu, să știi, Costele! Bine, mami, îți spun. Că știi că eu te cunosc când tu mă minți. Îți spun, mami, că mine nu pe bucată din mine decât să curată jos. Spune-mi, Costele. Auzi, mami? Ieri, Așa. la ora 14, că eu știi că plec mai devreme de la lucru, că tu nu faci nimic. Da. Da. Am plecat spre casă, Așa. ca un soț familist ce sunt. Așa. Așa, mămică, da. Așa. Și? Am oprit într-o benzinărie numită Peco, Da. ca să iau un brăduleț mirositor, pentru că știi că mi se înfundă jiglerul tot timpul și mi-e praf rezervorul, de-aia nu merge nici alternatorul de la Peco. Așa, mămică, spune adevărul. Da. Vezi? Așa. Așa. Da. Da. Iau brădulețul, Da. îl pun la mașină, Wunderbaum! L-am stricat, mami? Lasă, mămică, că nu e prima dată. Da. Pun Wunderbaum, mami, cu miros de cocos
fost amestecat cu altă esență, că mi-am dat puțin și pe mine că puțea îngrozitor de mine. Și când să plec din benzineria numită Peco, luminat. Jocuri de lumină. Da, mami. Urcă, dragă, o individă, dar cumva nu pot să-i spun, și îmi zice așa, scrâșnind printre măsuri, du-mă și pe mine până la ipodrom. Du-mă și pe mine până la ipodrom. Costele, spune-mă cu vorbe, că eu nu înțeleg. Că nu te-aș că nu ești atentă! Uită-te la grimasa feței! Că te-am dat la curs de actorie! E că mă uit. Anagramato! Da, da, ăsta. Mi-a spus, du-mă și pe mine până la hipodrom! Așa. Păi dar ce mă Costele, ea nu văzuse că tu nu ești taxi? Ba, că mi-a și spus, mai spală-ți dracului mașina, că duce la confuzie, am crezut că ești taxi. Da. Ce-ai dus? De ce era să fac, mami? Tu știi cum s-a uitat la mine? Cum Costele? Doamne, mami, zic, asta este vreo din asta, vreo musulmancă din asta, mami, care ne-a invadat și pe noi în Europa. Și cine știe ce bombă detonează, de nu mai acum să mă vezi, ori pe mine, ori pe ea. Până ne găsesc catineu, plângi degeaba și nu știu după cine. Așa. Zic, o duc, domnule, zic că îmi fac un plan. Văd până unde vrea să meargă. Așa. Și când văd un polițist pe șosea, Da. pac, o opresc și o dau pe mâna polițistului până nu se detonează. Foarte bine, mămică. Foarte bine, mămică. Foarte bine. Plec, mami, pe șosea. Pleci. Da. Și la un moment dat, individa mami scoate dintr-un pliculeț așa, o gentuță, uite, atât, un pistol atâta și mi-l pune în coastă. Costele. Da. Și îmi zice, du-mă și pe mine până la aeroport. Și era să fac, mami, mă gândeam, zic, Dumnezeu, asta chiar e spioană, că musulmanii n-au pistoale, au numai din alea. Mă duc, că decât să fac rău și să mor și să rămâi văduvă, că știi că nici dracu nu te mai ia dacă... Costele, lasă că mă ia, nu mă ia. Dar dacă-ți fura cifrele de plan de la oraș. Pe asta m-am gândit și eu, că vii vreo spioană de la vreo societate din asta, de faci din străinătate. Zic, mă dau pe la poliție. Pac! Noroc, mami! Așa. Merg pe șosea Așa. și individa lângă mine, cum se schimba peisajul, cum și ea a început să schimbe atitudinea față de mine, și-a luat pistolul și a început să... Ce? Da, să mă sărute. Știu. De unde știi? Ai urme de ruși după ureche. Care? Asta. Că i-am și spus, dar liniștește-te cu camăgâtil! Și? Ce să faci, mămico? Nebuna! Mă atacă din nou cu pistolul. Zic, cum văd un polițist pe șosea? Cum o dau pe mâna lui? Pac! Norocul meu! Văd un polițist. Hai! Opresc! Și zic, la care ăsta se uită ca... Zic, domnule, sunteți polițist? La care ăla se uită așa la mine și zice, nu, eu sunt viceprimarul, dar e carnaval la noi în sat. Asta e. Merg mai departe, că ai văzut că e populate drumurile de organe. Da. Și tot găsesc eu un organ adevărat, să o dau pe mâna. Concomitent. Ei, mă, mico, ce să vezi? Cum am intrat în păduri, cum individa și-a schimbat și mai mult atitudinea. Și ce crezi că a făcut, mami? Ce Costele? S-a dus la pedale. Ce Costele e asta? Era contorsionistă? Da, mami, că la un moment dat am și ridicat picioare și am întrebat-o. Băi, fetițo, cum în cap? La care am zice, dexteritate și profesionalism. Domnule, m-am uitat la ea și am spus așa, aplaudând. Domnișoară, românii au talent. Ia, că am avut o idee, dar mi-a fugit. Ei, mami, zic, să-i fac eu și ei cât poate să stea așa. Tu nu știi că avem ăla de să dă pe spatele scaunului? Păi l-am dat. Așa. Ei, mami, și la un moment dat, individa s-a dezbrăcat ea și a început să mă dezbrace și pe mine. Zic, o las să văd până unde ajung. Și până unde a ajuns Costele? Mami, cum a făcut mama mea decedată, așa m-a lăsat și ea. M-am lăsat pe spate
ea a venit și ea către mine, că zic să nu o las singur acolo. La un moment dat am simțit că mi-e foarte cald. Da? S-au burit geamurile ca în Titanic, știi? La un moment dat a și bătut unul la geam. Eu am făcut așa ușor și era un pădurar și îmi zice: voi, nenorociților, mai avem un rest de pădure netăiat. Duceți-vă acolo și înmulțiți natalitatea țării. Așa. M-am lăsat în continuare, l-am lăsat să mă ignore și eu pe el, zic o fie exhibiționist, să se simtă și el. Și la un moment dat nu am mai simțit mama, că am simțit așa o căldură în tot corpul și m-am trezit că eu bravo, fac cu volan. Vrei să vezi cum am ghinion, să-ți vine să crezi sau să nu crezi. Preferabil ar fi să crezi. Mă, Costelușule, mamă, ți-a pusese bombă în mașină? Cine ea? Da. Vai, mami! Oh, Păi a făcut implozie mașinii! Că pe ea a extras-o dintr-un vârf de conifer! Când a venit echipele de descarcerare cu tot cu ăla, cum îl cheamă pe ăla, el care vine cu elicopterul tot, totdeauna după. Așa, așa, n-au extras toți? Și ce crezi că spune individa? ce Costele? Că este sorta. Ce soră, Costele, că eu n-am soră, eu am frate. De asta am spus și eu, am tras-o deoparte să nu ne audă ea. Zic, băi, dacă vrei să ne facem de râs, să ne prindă, spune că ești frate, Da, la care ea ce vrei să spune? Băi, dobitocule, nu mă învăța tu pe mine, pentru că știu eu ce să spun. Și oricum m-ai dezamăgit mai mult decât cel de mine. Și așa, mami, a doua zi dimineața, i-am spus director. Tovarășul director, în condițiile astea, eu îmi dau demisia, eu nu mai lucrez pe salariile astea de bugetare, că va vin ăia, va vin tehnocrații, va vin democrații, păi stai, mă, și... Ce? Păi și individa? Care individa? Asta cu explozia. A, asta? Ei, mamă, asta a plecat în Olanda, că s-a legalizat. Ei, mamă, să-ți vină să crezi. Și te rog pe viitor să-mi dai sfaturi la fel de prietenoase și de familiare și să nu mă mai las singur. Să mă chem cu sufletul și suflarea ta, să mă întorc la căminul meu conjugal familiar în același timp. Căstelușule, eu ți-am mai dat, dar nu mai ai tu mașina, mă. Ei, lasă, mami, nu te necăji. Nu mai bagi două ture de Austria și luăm una la volanul ăsta, să nu rămâneți. E, lasă-mă, Căstelușule, că nu rămâi tu fără auto, că prea ai fost sincer cu mine și nu poți să te las fără mașină. Lasă că vedem cum faci. Auzi, mami, hai, Da. du-te, mami, du-te, că vine altă tucă asta tânără, mă dezbracă toți în Dar eu te-am mai văzut, mămică, dezbrăcat. Da, dar nu era și ea. Hai, du-te, că vine și eu. Trec pasul lung și nu-mi dau bun. Du-te, mami, liniștită, nu-ți fă probleme, că tati în siguranță nu o să am probleme nici măcar din punct de vedere hormonal. Yo.